Industria Horeca din Anglia a luat o gură de oxigen după un an în care a suferit din pricina restricțiilor. Patronii au avut parte de vânzări record în prima zi de redeschidere a teraselor, barurilor și restaurantelor în exterior. Corespondentul Alef News, Codruț Manof, a luat pulsul ridicării restricțiilor. This day is just fantastic. We are so happy to be open. And as you know, we're only allowed to open outside, but we have a full patio today and the sun is out. What more can we ask? Clienții au fost la rândul lor fericiți că au putut lua masa în oraș. Unii dintre ei au marcat în acest fel revederea cu cei dragi după luni întregi în care au stat la distanță. Just glad to be back out in the fresh air with friends. We've actually met up with our daughters and that with them for the Fatima daughters, the daughter and grandchildren, what we haven't seen for 4 months now. That must be 4-6 months now. Oamenii au rămas la mese și după lăsatul serii, fapt care a dus la vânzări mai mari cu 471% față de anul trecut. Totuși, în comparație cu aprilie 2019, acestea sunt mai mici cu 16%, semn că britanicii păstrează totuși o urmă de reținere. Unii clienți, după câteva guri de bere, părea că au și uitat numărul lunilor în care au stat departe de terase. Have you waited long for that drink? Months. 14 months. 14 months? 14 months, yeah. Cheers. It means an awful lot because we can try and get back yet again to some normality, give people the pleasure and the time and the enjoyment and fulfillment of having a pub open. It means that people can start getting back to some normality after having the vaccine. Puburile se vor deschide săptămânile următoare și în restul Regatului Unit. Într-un an obișnuit, în Marea Britanie funcționează 48.000 de localuri. Pentru că nu au suficient loc pe terase, doar jumătate dintre acestea vor putea funcționa conform British Beer and Pub Association.